Am de trâmb filmări că bine. Dacă de chion. Hai da, mă găsi. Îmi dare mă așa cât. A nervos și... Așa. Hai da, mă, te din cap. Și mai zice el mișto. Da, unde pun lumânările ăștia? Masa. Hai, dați masa. Să-ți dea cald? Da. Caldă, n-ai doar puțină ca să botezăm prin stropire, cât mare. Nadaran că cine înghere tu meu. Care îți n-am mai ales. Puțină caldă, ca să fie bine așa de Iosif, stali că spare găjiui. Gata? Na. Să adică pe Iosif. Omul, gândiți numai la ea mai, ales la cu numărul, ales la cu ID-ul. Să iei Facebook-ul. Nu mai fi musare, că n-a la ce în canci. Cu țărci când în canci. Filmarea, copii bătărie. Mei. Așa, ei sunt băieți. N-ați mâncat nimic, curați tot. Că n-a surat hadântul. De acum înainte, voi pentru creștini, acum vă botezăm, de acum venim la biserică duminica, sărbători, de zilele noastre, nume, la liturghie, de la 10 jumate, 11, o jumătate de oră. Sunteți nici frumos aici la biserică, unde vă botezat, da? Vă înțelegeți de oameni. Ai auzit, Iosif, să nu mai fugim pod la școală acolo. Să nu mai stai, pierd o răpă, abri. Capta subșel, mă gâtul mare, da, dacă l-am chiar. Un altul predicat, dar subșel. Hammer, Cadillac, alea. Chiudăr. Închide ei, nu mai veni și pe mine. Eu dat camerele pe scăceleu de motor 6000 hafi. Cadillac, și n-am gândit nu că mașina de aia mi-a tot că e Cadillac cu bani. Mi cam 8 jeleuri. Abelică. Muta mi gheamengă. Muta mi gheamengă, abelică. Star știam cu zară în can habi. Un busuioc, o să-i fac prin stropire, îi botezăm. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace Domnului să ne rugăm. Hortic. Pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru Sfântul Biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu de Dumnezeu, pentru însa Domnului să ne rugăm. Pentru ca să ne aceasta, mântuirea, cântarea și venirea Sfântului Duh, să ne lucrarea cea curățitoare a trăinii și numai cu Sfântă Fire Domnului să ne rugăm. Pentru ca să ne rugăm pentru lucrarea conștiinței și a dreptei credințe prin venirea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se arăte apa aceasta estimitoare cu toată puterea la vrăjmașilor celor văzuți și nevăzuți Domnului să ne rugăm. Pentru ca noi să se facă credinția și curățitoare aceștia ce se botează în casa Domnului să ne rugăm. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să se facă ei preoferse de și pădare
Mântuirii Hristos, Dumnezeul nostru, Domnului să ne rugăm. Pentru toată și toată inima Dumnezului și Dumnezeu Domnului, și replicat în ziua cea înfricoșătoare a lui Hristos. Academie. Dumnezeul nostru, Domnului să ne rugăm. Catalan cu palton. Cine păzește pe noi Dumnezeului cu harul tău, prea sfânta, curata, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioara Maria cu Sfințe să o pomenim. Și alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Mare Doamne, și mânați lucrurile tale și niciun cuvânt nu este asupra laudelor tale. Amin. Mare Doamne, și mânați lucrurile tale și niciun cuvânt nu este asupra laudelor tale. Mare Doamne, și mânați lucrurile tale și niciun cuvânt nu este asupra laudelor tale. Cu puterea ta să făcula, cu puterea ta să fie grijit, cu veniște lumea în urmă, cu firea și s-a făcula, cu pasul vremea în urmă, cu puterea de veniște să fie în toată, cu plângere și veniște la o toată, cu veniște să fie în urmă. Ție se pleacă stările, pe tine te ascultă, mâna de tine se duce să avem când ție slujești Scriptoare, tu ai nici cerul ca omul, tu ai venit colocul de seara, tu ai venit marea munții, tu și răsutarea de sandalor, cu te plângere și te slujești și te le arhamul, nu ție să fie. Cherubim cu cei tot și serafim cei No, no. de frica soare care se întâlnit să se acopere de pe Dumnezeu în tine cu Hristos și de cuvânt și fără de început ai venit cu oameni în timpul nostru într-o asemănare numească făcătută. Ne-ai arătat să ne fie pentru rugăciunile tale să ne amă nestimit de diavol și ai venit și ne-ai iubit pe noi. Mărturisim harul tău, destinul ta, puterea în pacerea ta, de prin faptul de omenească, de făcut de cele picioarele a Sfântului cunoașterea ta. Toată păstrată laudă pe tine, cel ce te-a arătat cu Dumnezeu nostru, pe cum te-a arătat și cu oamenii care te primiți în cer. Du-te în Hristos, ai simțit curgerii Iordanului și capetele Balaurilor, care se privați la focul la Etropei. Care e Dumnezeu, băiat? Îi zicem Nicolae, de-al nostru, gata. E născut pe 6 decembrie. Foarte și mare. Știți că n-a vrut să vină acasă. Este bonist acolo. Nu mănâncă, nu vorbește urât, a vrut să vină acasă, că n-a vrut să vină la biserică. Că nu nervos. este să boteze. Da? Nicola, botezat de Sfântul Nicolae, zi mare de Sfânt, care îi ajută pe copii, pe toți nevoiașii Nicolae, Sfântul Nicolae. Ne aruncă cătrăunii din cap. Zi mare, pe cum să... Păi da. Iosif. Hai, Iosif. Corect, radicăm pe tu te-am. E acolo, plasat. Fie nevoie să o descălțați. Așa. Tot să vă ungem. El ce și din ciorap, pentru că nu Îi dau jos. Îi dați jos după aceea așa puțin subețe și să-l dați pantalonul. Ce să facem? Păi ar trebui să avem un butoi așa mai mare, să bugăm un butoi. Da. Așa, uite cum face el. te de fapt bijuterii de mele, le iau înapoi. Așa se pune la noaptea cu care da. Așa, stai, așa, mai când vă punem. Nu e că la și de deva trebuie să fii complicat de aici. Acum.
Tu însuți, dar, viitoare, Împărate, vino și bucurați Tău, Tu sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar, viitoare, Împărate, vino și bucurați Tău, Tu sfințește apa aceasta. Tu însuți, dar, viitorul de oameni, Împărate, vino și bucurați Tău, Tu sfințește apa aceasta. Și de har, ispovit, binecuvântarea Iordanului cu pe a izvorului de Sfinte cine har. Te apărăși mai mult, nu se e că e drăbănă. pentru cei potrivi. Să se zdrobească semnul chipul crucii Tale toate putere cele potrivnice. Să se zdrobească semnul chipul crucii Tale toate putere cele potrivnice. Să se zdrobească semnul chipul crucii Tale toate putere cele potrivnice. Să se depărteze de la noi toate măricirile cele din văzut și neardată, să nu se ascundă în apa aceasta Duhul cel viclean. Rugăm-Ție, Doamne, nu să se coboare la aceștia ce se botează cu viclean, care aduce în lucrare și împrășturare cugetului. Apă de izbăvire, apă de izbăvire, apă de izbăvire, și de mânără chimică de cădedă. Stă chimii de țulă în și țulă de pe marginea asta. Tu ne-ai întâlnit nouă de sus a doua în apă și pentru și de acestora ce se botează, să se schimbe, să se îmbrace în cel nou ce este noi după chipul Sfințitorului Tău, ca fiind împreună cu Moment, le sudoră, că de la rimă, pe caștina le bikini. Porunța și Sfântul Harul, să arată chemării cele de Sfântul Dumnezeu, cei înțelepți și cele de bine, Domnul și Dumnezeul nostru Iisus Hristos. Uita, taică, că e gaja jucări pe lui Iosif. E gaja cu ea jucări pe lui Iosif. Și vecii vecilor. Cu ea pe la zera. Să luăm aminte. Să luăm aminte. Da, nici e slaga, maică. Stai că părinte, te îndrăgați la piracol, nu? Nu, până la brâu. Da, până la vreo. Da, la bustul gol, da. Abelard și mai cum? Ion, așa că... Da bluza. De patru vrei de telefon. Sunteți bărbați, aș vrea să aruncă mare. Gata. Păi e cum îl cheamă? Fabrițiu Ion. Păi e tot de Sfântul Ion. Fabrițiu Spre sănătatea sufletului și a trupului. Mâinile Tale m-au făcut și m-au zidit ca să umble, ridică în sus, Ridicați. până la așa, ca să umble în căile Tale. Pe tine te auzi? Bagă-mi Pe el l-am pus, Părinte. Hai, vino în față. Hai, Jericho. Jericho, du-te la a taică părinte. Se botează robul lui Dumnezeu. Cum te cheamă? Ion. Fabrițiu Ion. În numele Tatălui, amin. Și al Fiului, amin. Și al Sfântului, nu băga mâna. N-ai voie. Și al Sfântului Duh, amin. Gata. Vă iau un prosop de acolo, avem un prosop. Așa, el este la așa, nu e prosop. Se botează robul lui Dumnezeu. Cum te cheamă? Abelard. Abelard Ion, nu? Da. În numele Tatălui, amin. Și al Fiului, amin. Și al Sfântului Duh, amin. Mâinile Tale m-au făcut. Nicolae. Se botează robul lui Dumnezeu. Carlos Ion. În numele Tatălui, amin. Și al Fiului, amin. Și al Sfântului Duh, amin. Așa. Se botează robul Dumnezeu Nicolae Ion. În numele Tatălui, amin. Și al Fiului, amin. Și al Sfântului Duh, amin. Acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Acum și în vecii. Ce n-a fost să nu faci decât patru? Dar n-a fost. Dar trebuie să nu ce? De ce mereu și de stat? Că mie haină luminoasă se te îmbracă, haină mulțumesc de Hristos, Dumnezeul nostru. Domnul să ne rugăm, aprinde lumânările. Aprinde lumânările. Tată și Doamne, la toți și Dumnezeul sale de Dumnezeu, întâlnirile ale Sfântului Dumnezeu nostru, Dumnezeul nostru, ne dăruie nouă, ne vine fericit acolo Sfânt Sfânt Botez, ne da Sfințel cu Îngerea cea făcătoare de viață, care așa cum ai binevoit Ana și nou prin apă, prin toate și doamne prin apă și prin Duh, și ai dăruit iertare pe acea fie de voie. Însă stăpâne pe Împărat, Împărate, dăruiești și pe ce darul Sfânt Sfânt și Sfânt Puternic pentru Sfântul. Sinașul. Te-au dus comunicarea cu Sfântul și cu Sfânt și Tău. Păzești pe Dânsul Sfinția Neată, întărește credința ortodoxă, izvorăște rău și toate lucrurile Lui și păzește sufletul frica Ta cea cumplitoare în toți în dreptate, ca tot cuvântul bine plăcut să facă firma Dumnezeu nostru, slavă
cel ce minunat este slavă să Tatăl și Fiul Sfântul Duh, acum și pururea și în vecile până amin. Unde e Sfântul Mii? Ia-mi cuvinte de acolo, să-i milui. Așa, și cu Sfântul Mii. Și voi să vă bravo. De acum, nici la biserică, să vină de scău, așa, că duminica, ia uite. Închide ușa aia, că e fric, mai. Pune-mi Olha tu ar telefon. Olha. Hai să fii. Nu, tu mă fac mustați din ale lui Delu. Tu mă fac mustați pe Delu. faci șters bine, da? Botizat cu meciurel. Moci jane, poate medică să le mă duc. Faci șters bine, da? Dacă nu știau, fi să Domnului să ne rugăm, Cerului robului, robilor de izbăvire de păcate. Apostol. Să luăm aminte, pace tuturor. Înțelepciune. Prin slava Tatălui așa și noi să noi ne-am să rugăm. Împreună trăiți cu asemenea și învierii lui vom fi părtași. Poți să-l părinte rău, șterge-l. Împreună să se răstignit, ca lucrul să se strice de păcat, să noi păcatului, căci cea murit s-a îndreptat de păcat, și a murit Hristos, mie de foc și înviat. Botezat, iluminat, sfințit, mărit, botezat, iluminat, spălat, numele Tatălui. Așa și voi socotiți-vă fi morți păcatului. Lui Dumnezeu, Hristos Iisus, Domnul nostru. Pace ție și Domnule, și Duhului tău, aleluia, aleluia, Unii poate vă mi se consotă să ne ghișe. Nu te mai așa am vrut să. Încă nu știu putem după copilul ăsta. Ia-ți-ne un pic de... Nu râdem. arată-le ce au de luat pe ei. Hai, ține tu, Alexandru. Trăiască, nașule. Așa, fi îmbrăcați. Ia și pe ăsta. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Și cerului Darului Sfântul Botez, cerului dăruit în binevoiește să primească lumina vieții tale în inima lor, apără credința lor necântuită de vrăjmași, spejește întrâși nespurcată și neîntinată haina nestricăciunii cu care s-au îmbrăcat păstrând întrâșii. Pe cetea cea duhovnicească și fi milostiv acestuia și nouă după mulțimea îndurării, că s-a binecuvântat, s-a preasăvit în acest timp, cu mare ființă numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnul Iisus, Doamne, Iisuse, Doamne, Iisuse, care este sărarea Păcătului, dar este cele ce ne-a zis celor botezați, prin apă și prin Duh. Ia motele tu mari mai din cât cărcălor așa și cât cărcă de alcool la tine. Și mai dus la Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor.
Hai că părinte, lasă că e domnul după aia. Hai, noapte. Geamul greu țară. S-a terminat, s-a lăsat de acolo. Hai, alegi. Alegi. Alege, fică. Iar tu câteva sali de 30 de bări. Să vom căcați. Deci de când vedem polița, cum se zicea de 3 mai părinți, acum asta alegi, care ori... Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Evanghelist Matei, citire. Să luăm aminte. În vremea aceea ce 11 ucenici au mers în Galileea, muntele pruncilor Iisus. Și văzându-l s-au închinat lui ei care se îndoiseră și aproape și le-a vorbit zicând: mi s-a dat tot părăncei și pe pământ drept aceea mergând învățați toate neamurile, bătând în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-i spăzeați toate vă muncim vouă. Și iată eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Așa sărute. Mărire ție, Doamne! Mărire ție! Domnului să ne Doamne, Dumnezeul nostru, care cu chipul Tău ai cinstit pe om întocmit în suflet cugetător și dintr-o bine altă pe ca trupul să slujească sufletului și pun capul peste celelalte mândulare, așezate în mai multe simțiri, care nu se împiedică una cu alta și acoperi capul cu fel ca să nu se datăme de schimbări de vreme și toate mădularele spre trebuințele ai sădit. Ca pentru toate să-ți mulțumească ție prea bunule meștere, însuși stăpâne cel ce prin vasul tău cel Apostolul Pavel ne-ai poruncit ca toată să facem spre slava ta. Pe robii de aceștia care încep aceste făruri capului să binecuvintează împreună cu nașilor și lădălor să gândească toate într-o legea ta să facă cele bineplăcute ție. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Apoi deja ne-a luat cu nevestele vezi. Capetele voastre, Domnului, să reflectați. Domnului să ne rugăm. Doamne, mântuiește! Da, haideți, facem întâi ocolirea și vor da. Așa. Deci cu lumânarea înainte. Cu lumânările în față și ei în urmă, da? Haideți, facem. Cât Hristos poate boteza, în Hristos poate îmbrăca. Și genul pe eu. Doamne, Dumnezeul nostru, care prin săvârșirea tainei Sfântului Botez cu bunătatea ta ai sfințit pe cei ce cred în tine, binecuvintează pe sluncii aceștia, să coboare peste capul lui binecuvântarea ta. Și cum ai binecuvântat pe prorocul Samuel, pe împăratul David, binecuvintează și capul robilor tăi acestora, în mâna noastră a păcătoșilor. Însoțindu-i pe cu Duhul tău cel sfânt, ascultând creșterea Ion îl cheamă Fabrițiu. Că ție să bine slavă, cinste și minciune dată, și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Mare, milata, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Dumnezeu, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește.
Paul, de la naștere. Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecii. Am cred că mari frezuri. Se tunde rău Dumnezeu Ion, Slavă fie Hristoase, Dumnezeul, nădejdea noastră. Ăsta ăștia lângă tu, Ion sau Slavă ție. da? Tu, cărdea tu, bravo, bravo. Și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne. Frumos ca capul ca șucării griflii, nu mai pe lideanic la noi. Cel ce în Iordan a primit a se boteza pentru o noastră mântuire, Hristos adevărat, Dumnezeu nostru, pentru rugăciune prea curate Maicii sale, ale Sfinților, Mărților și Apostoli și a tuturor Sfinților. Să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi. Puterea acestei viață tuturor Sfinților, să ne miluiască pe noi. Ca un dulce oameni iubitori, pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne, Hristos, Dumnezeu, Hanas, Șan. Acum, mână, veniți în față, ei și cu lumânările în spate, ca să și grijim. Hai, am ce să le mără asta. Venea pune fotodomitul, ce mai venea Da. Te-ai plărit timiditatea, am dat un punct, că eu am avut. Pobișa Ana Vasile, Michael. Ion. Șapila lui Iosif. Șapila lui Iosif. Bine, apoi în machion. O tupesc, că tu s-a... Și mie nu dați nimic, tăică pe Da. nici eu nu mâncăi. Slavă de la Dumnezeu. Trebuie să De la Dumnezeu, tăică pe Acum, părând așa, să-i și închinăm. Așa. Din nou. Se-mi bisericește robul Dumnezeu Nicolae. Nu numai așa. Nicolae Iosif. Nicolae. Belar de Ion. Frumos copil, corșete frumos. Nu. Eu pot. Notică, eu pot să care că n-am numai din partea. Acum nașol pe caval moia. Este numai ca din partea. Dar bășai mi de ghipaș ceasul la camera aia în dovază. Ca și mulțumit. Nu se arată că sole sunt tări, că dacă și au în două tări. N-ai voie atâta voce. Te poți să vii aici. De ce ai zis că mulțumim vreo voastră? Așa, dar să nu intri pe acolo. Dar de ce mă la tine, ca și mulțumile. Băi, ca din... În pace, că văzură ochii voi mântura ta pe care îi Bă, nici filmul sărtul. Am crezut că mai mișto. Acum liberează pe robul tău să primești în pace, că văzură ochii tăi mântura ta pe care ai primit spre descoperirea neamurilor. Deja, acum liberează, se bisericește Domnului, Numele Tatălui și al Fiului. Ce faci, băi, Carlos? Robul Dumnezeu, Domn Carlos, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se îmbisericește robul lui Dumnezeu. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se îmbisericește robul lui Dumnezeu Ion Carlos. În numele Tatălui și al Fiului. Sărut acolo, așa. Se îmbisericește robul lui Dumnezeu Ion Carlos. Hai să se
Acum liberează-te robul tău, stăpâne, după cuvântul că-și văzut ochii tăi mântuirea ta pe care ai gândit-o înaintea feților tuturor popoarelor meu, de descoperirea și slavă poporului tău Israel. Ăsta e mai bun. Frați ăștia nici sunt frați. Voi mici frați, cei mari Frați frați. ăștia cei mai Bravo. Acum sunteți toți și frați de botez. Puterul vostru. Că v-ați botezat în aceeași apă într-o zi mare de botezul Domnului. Ce vreau să rețineți, că acum sunteți mai mari, nu mai sunteți mici, deci voi astăzi ați primit 3 taie. Botezul l-a făcut prin stropire, pentru că sunteți mari,